De aici... Oh my God. O, mergi încet, iubi. Și cu mașina îți trebuie 20 de minute. Mai încet, iubi, mai încet. Cam asta e coada. La ora 9 dimineața. Mă rog, acum e 10, că am votat noi. Să oprești un pic aici în colț, ok? Așa, și coada se continuă undeva în partea aceea, dar nu se mai vede.